Există câteva situații clare în care, în momentul în care ai o durere în piept, trebuie să suni la 112. Durerea este de intensitate crescută, nou apărută, durează mai mult de câteva minute, se însoțește de lipsă de aer, se agravează la orice fel de efort fizic, plimbat, urcat scările și este o durere îngrijorătoare. Rămâne întrebarea, poți să faci infarct miocardic dacă ești tânăr? Și am fost solicitat la un domn o durere toracică pe care o să vedem imediat în clipul pe care l-am făcut la caz ce s-a întâmplat acolo. Am restrâns diagnosticul la o suspiciune de infarct miocardic sau doar o angină pectorală instabilă, adică o durere în piept care își schimbă caracterele, care este un lucru îngrijorător. Întrebarea rămâne, dacă ești tânăr, poți să faci infarct miocardic? În primul rând, infarctul miocardic apare ca urmare a bolii coronariene. Coronarele sunt arterele care duc sânge de la inimă spre inimă. Cine împarte, parte își face. Aceste artere, dacă avem un stil de viață nesănătos, factori de risc de tip familial, genetic, se încarcă cu grăsime care poate efectiv să blocheze artera complet prin faptul că se rupe și se formează cheag, exact cum vedeți și în imaginele pe care vi le arăt acum, sau pur și simplu se blochează complet. Mersi. Bună seara. Ce s-a întâmplat, domnule? Ia spuneți. O durere în piept. Când a apărut durerea asta în piept? După amiază a început. După amiaza și ce făceați când a apărut? Efort? La volan? La volan? Nu, fizic nu, dar și căldura. Am înțeles. Și dumneavoastră vă știți cu probleme? Păi, eu am avut un infarct acum 6 ani. Acum 6 ani. Am înțeles. Și aceeași durere? L-o stentat atunci? L-o stentat? O pus stent? Da, am stent pe coronar. Așa. Și durere în piept de atunci a mai fost? Da, am mai avut. Și seamănă cu... Seamănă, e localizată mai sus. Ia puneți mâna, arătați. Stânga. Stânga, mâna stângă. Unde e durerea? Deci acum e localizată aici, dar e asociată. Și merge undeva? Simt și mâinile grele și dor ușor. Dar durerea de acolo merge undeva? În mâini. În mâini? În ambele mâini? Da. Și atunci îmi simțeam mâinile grele și durere. Acum e asociată și cu o durere la baza gâtului. Și ați luat ceva acum pentru durere? Paracetamol, algocalmin, ceva? Nu, am luat un algocalmin, dar mai devreme. Cum? Pe la prânz am luat-o. Și o trecut de la algocalmin. Vă mai lăsat un pic? Da, acum am luat-o nitroglicerină. Când ați luat nitroglicerină? Mai bine de o oră așa. O oră și ceva. Am înțeles. Și a trecut durerea, dar a revenit. Un EKG mai recent aveți? Nu. Nu aveți? Acum vreo 2 săptămâni la Medicina Muncii mi-am făcut unul. Și nu l-aveți la dumneavoastră? Nu, nu. O să facem și acum un EKG să vedem. Există câțiva factori de risc pentru dezvoltarea infarctului miocardic și aceștia sunt vârsta înaintată, sexul masculin, bărbații fac mult mai des infarct decât femeile, dar și factori pe care putem să-i controlăm, cum ar fi obezitatea, diabetul, hipertensiunea arterială, consumul de țigări și la tineri, consumul de cocaină și mai ales la femeile care iau anticoncepționale și fumează, sunt 2 factori de risc care împreună nu fac deloc bine. Tinerii care fac infarct miocardic, și când zic tineri mă refer la pacienți sub 40-45 de ani, au cel puțin un factor de risc asociat, adică sunt foarte rare situațiile în care nu ai niciun factor de risc, adică ești sportiv, mănânci bine, nu ai hipertensiune, nu ești obez, n-ai diabet, n-ai nimic și tu să faci infarct miocardic. Sunt foarte rare situațiile acestea. Și să nu uităm de grăsimile din sânge. Mult faimosul colesterol, care trebuie ținut sub control. Deci, cum ziceam, pacienții tineri care fac infarct miocardic au cel puțin unul sau mai mulți factori de risc de care povesteam înainte. Punem și un fluturaj la mână, facem o glicemie. Ați mâncat ceva astăzi? Da. Tot timpul când avem de a face cu o durere toracică, este foarte important modul în care a apărut aceasta,
caracterele ei, ce simptome însoțesc această durere, pentru că așa ne dăm seama dacă e de origine cardiacă sau nu. Oricum, nu putem ști niciodată 100% decât prin EKG și analize de sânge. Electrozii EKG efectiv privesc inima din mai multe unghiuri. Și atunci ne uităm din față, din lateral, dar și din spate și din partea dreaptă, ca să vedem efectiv toți pereții inimii, cum circulă curentul prin inimă. Pentru că asta fac electrozii de monitorizare EKG, ne arată cum circulă curentul prin inimă, noi știm cum ar trebui să circule și dacă vedem modificări pe EKG, atunci ne punem semne de întrebare. Problema apare când există infarct miocardic care nu dă semne pe EKG și atunci pacientul trebuie dus la spital să-i se facă analize. Oricum va merge la spital dacă suspiciunăm că e de origine cardiacă, dar doar analizele luate în dinamică, adică în mai multe perioade de timp, ne pot zice dacă este un infarct miocardic cu siguranță sau nu. Filmul ăsta nu apar modificări la EKG, să știți. Bun, asta nu exclude posibilitatea unui infarct miocardic fără modificări pe EKG, știți? Acum trebuie să vedem un pic cu durerea asta. Stomacul vă doare acum? Nu. Deci nu a fost durere de stomac astăzi. Numai un pic să nu vorbiți. Asta, 79 e altă veste bună, da? Nu sunteți diabetic, nu? Nu. Nu, deci pe asta, nu, hai să facem și posterioare. Păi toate, V3, V4. Ce făceați când a apărut durerea? Asta mă interesează. Eram deja acasă. Deci erați acasă. Și ce făceați? Stăteați în pat și a apărut durerea de piept. Da. Da, o mai apărut vreodată durere în piept stând întins? Nu. Și durerea asta, dacă ar fi fost să-i dați o notă, cât de mare era durerea? De la 0 fiind fără durere, 10... 5, 6. 5, 6. Și a zis că ați luat un algocalmin. Durerea am luat nitroglicerină. Ok. Deci s-a făcut brusc rău. Deci așa și o slăbiciune și tremur. S-a făcut A panică. fost și starea atunci din ziua infarctului. Starea asta așa tensionată. Nu înțeles. Acum când a început durerea de piept, ai zis că ați fost și palid, transpirat? Da. Deodată s-a pălizit și o luat tensiunea, era 180, cu nu știu cât, pulsul mare. Dar o durere toracică nu înseamnă neapărat infarct miocardic. Există mai multe motive pentru care poate să apară o durere toracică. În primul rând, poate să fie o durere de perete, de mușchi, de articulații care țin de cutia toracică, care țin de piept. Sau poate să fie o pneumonie care să producă durere toracică. Atacurile de panică, depresia, poate să meargă cu durere toracică și nu în ultimul rând problemele digestive. Gastrita, boala de reflux, ulcerul gastroduodenal, toate pot să meargă cu durere toracică. Treaba noastră în urgență este să facem diagnosticul diferențial între toate aceste afecțiuni. În acest caz, era un domn de peste 50 de ani, cu un infarct miocardic în urmă cu 6 ani, cu antecedente, avea și hipertensiune, nu avea diabet, n-aș zice că era obezitate de gradul 1, probabil că era doar supraponderal, dar deja avea un cumul de factori de risc, plus acea durere caracteristică, totuși de o intensitate mai scăzută, dar trebuia dus la spital ca să facem analizele, să fim siguri că este sau nu și să facă investigațiile de rigoare. Nu uita, dacă ți-a plăcut clipul de astăzi despre infarct miocardic, ai aflat lucruri interesante, nu uita să dai like, share și subscribe ca să vadă și alți oameni informații medicale de calitate. Noi ne revedem data viitoare, am fost Dr. Paul Oargă, vă salut!